Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Aether. După cum vedeți, am renovat mult pe aici, am mărit casa, sper că nu vă supărați că am făcut asta fără să filmez, pentru că bănuiesc că ar fi fost plictisitor pentru voi. Și da, sper că nu vă supărați. Ce am mai făcut, de fapt, ce trebuie să mai fac? Și ce am mai făcut este că am înmulțit copacii ăștia. Am luat sapling-uri, după aia am tăiat copaci, am luat din frunze alte sapling-uri și tot așa. Și din ei pică Golden Amber. Chiar nu știu ce să fac cu asta. Ce vreau să încerc, o să încerc cu voi, pentru că n-am încercat. Să văd cum se face un furnal, asta chiar nu știu. Se face din stone așa sau... Nu, nu merge ca în... Chiar nu știu cum se face un furnal. Cred că știu, cred. Nu știu sigur dacă e așa. Să văd. Nu, nici așa. De asta. Uite că merge. Ok, am descoperit și cum se face și... Altar. Ok, ce este? Altar. Cred că ăsta este, nu? Hai să-l pun în casă. Să văd, îl pun aici. Da, asta e. Și cred că ambrosium se folosește, dar nu mai am aproape deloc, pentru că l-am pus pe pământ la copa aceea. Credeam că o să crească mai repede, dar n-avea nicio legătură. Și... Wow! Ok, se face noapte. Nu știam că se poate face noapte. Știu că era mereu soare la sus acolo. În sfârșit. Ce trebuie să fac e să merg să bat bossul, pentru că voi mi-a spus că l-am ratat. Era îngerul ăla. Și știu de ce nu puteam să bat îngerea. Bănuiesc, cred că asta e problema, pentru că eram pe peaceful și nu cred că pot să-i bat. Când dădeam click pe ei, dispăreau. Și o să încerc să fac ceva aici, nu știu ce. Ia să încerc să fac astea. Nu, nu merge. Cu niște wood. Nu, dar nu merg puse astea, ciudat. Stone-ul merge. Ia să văd să nu folosesc nici ăsta, dar cu ambrosium. Uite că așa merge, ok, nașpa. M-am folosit și ultimul ambrosium. Mergem după ambrosium și să-mi fac și o... Un pickaxe, de fapt, stai. Așa. Și să pun aici, să-mi fac un pickaxe. Se duc repede uneltele. Ce-i drept. Pică și Golden Apple din pomii aia. Am mai pus din chesturile pe care le aveam, nu știu unde sunt. Uite-l aici. Am mai pus pe sus, am făcut niște gori ca să se poată deschide. Ce să mai las aici, zanitul și astea. Cam atât. Ok, să mergem. Wow, ce gri s-a făcut cerul. Ok, arată înspăimântător. Oare apar alte creaturi? Ia să vedem. Chiar nu știu. Vreau să ajung sus pe chestia aia ca să îmi iau cadoul. Uite că mai crescut. Wow, ce e ăla? Okay. Nu. Peaceful. Ok, au apărut chestiile alea. De ce am sărit acolo? Ok, să văd... Dar l-am pus pe peaceful, da. Așa... Încă două... Să văd ce este, pentru că sigur este TNT. Și mergem înapoi. TNT, cum am spus. Ouch. Nu, de ce am făcut asta? Asta oare ce face? Gold Pendant.
chiar nu știu. Habar n-am ce face. Ia să văd pe unde urca pe aici. Așa. Aici. Aici, așa. Așa. O să-mi iau puțin puțin de asta, pentru că e foarte folositor. Să-mi iau pe aici, așa. Așa. E foarte folositor când vrei să sari de undeva sus și pui repede unul sub tine. Foarte bun pentru chestiile astea. Așa. Asta. Și pe aici. Să mai mănânc un mai mult de asta și să intrăm. Și acum să punem dungeonul pe normal și să mergem acolo. Sper să mai întâlnesc îngeri de mai proști la nivel de mici. Aici. Așa. Hai, nu mai apare niciunul, pentru că mereu când am intrat pe aici prima oară apareau vreo 10. Vrea 10 medalii, 10 victory medals. Cred că astea se câștigă după ce îi bat pe tipii ăia, îngeri mai slabi. Pentru că îmi cere 10 winning medals și cred că ăsta e singurul lucru pe care pot să-l fac, dar văd că nu mai mi-apare niciun de la în cale. Ceea ce este extrem de frustrant, pentru că prima oară... Ok, uite, unul aici. Wow! Wow, wow, wow! Wow, nu o să mai încerc. Ok. Victory medal. Da, ăștia dau chestia asta, dar wow, cât de greu este să-i bați. Fuu. Mamă, dar ce fel ataca, dacă n-aveam armura, cred că trebuia să-mi fac un set full de armură, pentru că hai să ieșim de aici și mergem să fac un set de armură full. N-am chef să mă bat ăștia. O să pun pauză și mă întorc după ce strâng câtva zanit. O să strâng ceva, o să am nevoie de ceva și o să revin când urc înapoi aici sus. Așa că ok, revin imediat. Ok, băieți, m-am întors pentru că am găsit ceva super. Cred că toți știți ce e chestia asta. O să încep să o iau. Și eu știu ce, dar mă uit acum se numește, să vedem. Gravitită. Ok, Gravitite. Asta e cel mai bun. Ce, uitați dacă se duce în sus singură, dacă îi fac o gaură undeva sau ceva. Mă întreb dacă mai e prin zona asta pe aici. Deși nu prea cred. Mi-am făcut o mini mină, să zic așa. Am zis să fac aici ca o mină. Și cred că a fost una dintre cele mai bune idei pe care le-am avut până acum. Sau nu? Pentru că mi s-a dus pickaxe-ul. Dar cui pasă, pentru că am găsit gravitită. Și gravitita devine din ce în ce mai bună cu cât o folosești mai mult. Și o să fac un pickaxe, cred. Nu știu dacă pot să faci altceva. O să mă uit pe Aether Wiki și o să vă spun ce putem face cu ea. Mai întâi să o băgăm pe foc. Wow. Am crescut tonul, ok. Să merg să o pun pe foc, am mai găsit și ambrosium. După cum ați văzut, mai era și acolo câtva. Wow. Ok. Să pun aici asta. Nu știu ce, dacă merge asta, ok, nu merge. Gravitită. Ok, cred că asta va dura mult și până atunci eu mă duc să mă uit pe...
pe Aether Wiki și mă întorc în termin. Ok, eu să mă întorc imediat. Ok, m-am întors, a durat foarte puțin și am descoperit Enchanted Gravitite. Ok, asta a fost neprevăzut și nu cred că pot să fac nimic cu chestia asta, nu? Ia să vedem. Aoleu, ce mă nervează că n-am sticks. Ok. Ce nervant e. Ce o să fac o sabie? Uite cum e. De ce și-a trebuia? Și-a trebuia făcute. Foarte ciudat totuși. Ia să iau niște planks. Parcă aveam niște wood, niște sticks-uri pe aici. Stick. Foarte ciudat că nu am. Stai să mai pun niște de-astea. Și să iau asta. Unde-i? Uite cum aveam aici niște chestii. Ia să le transform pe toate. Să pun astea la loc și din astea niște sticks-uri. Sticuri. Așa, și avem și un Gravitite Pickaxe. În sfârșit. Nu știu ce ziceau ăștia de pe forum. Ziceau că poate să fac obiectele să zboare sau nu știu ce. Ceva de genul. Ia să văd. Am dat click dreapta și nu s-a întâmplat nimic. Ce mă enervează eroarea aia. Ok, să vedem. Mai pun niște de-astea pe aici. Și să văd la ce folosește chestia asta, că văd că nu merge. Să pun un bloc aici. Nu, nimic special. Poate cu stone. Da, uite cum merge. Wow, cât de tare! Wow, ce tare e asta! Ok. Și să intru în dungeon și revin când ajung acolo. Sau, nu, stai puțin, că am venit cu... Am spus că o să fac ceva și... Nu mă las până nu termin chestia asta. Ok, aici e mina pe care am făcut-o și am găsit și chestia de asta. Ice Stone și nu știu dacă face ceva. Pentru că eu încă n-am descoperit. Știu că era ceva care îngheța chestii. Refrigerator sau mai știu ce era. Ok, nu mă băgați în seama dacă spun prostii, pentru că nu știu. Nu prea știu prea multe despre modul ăsta. Ok, asta e foarte tare, pentru că o să mă ajute mult. Chestiile astea, cum ați văzut, erau, cădeau în vid dacă nu le ridicam în sus și acum pot să le iau. Și cred că durează mult chestia asta, cred că ține mult. Cred că are rezistență foarte mare. Ok, găsim mult... Mult ambrosium, după cum văd, e destul de mult pe aici. Păcat că nu ne dă câte două și pickaxe-ul ăsta. Ar fi fost epic, deci cred că ar fi fost cel mai tare pickaxe. Dar e destul de tare. Cred că este cel mai bun, cred că este ultimul pickaxe. Nu știu dacă mai e vreunul. Poate mai sunt de la din dungeon-uri, eu știu. Sunt foarte curios ce să-mi pice în dungeon-ul ăla. În chest. Ce o să primesc. Ok, mă enervează chestiile astea în vid aici. Și ce o să fac? O să pun aici așa. Să nu pot să sari și sus. Așa, ca să fie lumină, să nu mai stau eu să fac lumină. Așa, uite, mai este chestie de asta. Și de lumină. Sper că voi vedeți ceva. Pentru că
Nu știu dacă am... Ups. Ok, greșeala mea. Am vrut să dau opțiuni și am dat save and exit. Cred că... Ah, ok. Ok, o să pun pauză și mă întorc după ce strâng câtva zanit. Și... Și o să ajung sus în dungeon cu armură full. Așa că așteptați puțin, de fapt nu o să așteptați pentru că o să fie un teleport instant. Wow, mai mult. Wow, chestia asta e epică. Și cât e? Avem aici două, mai avem acolo două. Și cam ăla-i tot, nu? Bănuiesc. Oh, wow, mai este, wow. Cred că ne facem și o armură, serios acum, pentru că e o grămadă. Uitați-vă și voi cât este. Wow. Wow, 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 cât este. Cât am? 8 și cu încă una 9. Să vedem, deci pentru armură îmi trebuie așa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, deci deja am pentru armură și mai rămâne și asta. Deci 8 este pentru armură. Și să-mi fac armură. Să fac armură de gravitate. Cred că merge, nu? Sper că merge. Chiar sper să meargă. Pentru că ar fi super, super mega tare. Ok, și am găsit și zanit, ceea ce căutam. Ia să ridic puțin mai sus. Nu vreau să am vreo problemă. Aici. Așa, închidem chestia asta. N-am nevoie. Și sper să mai găsesc câtva. Ok, cum am spus, revin când o să am și niște pantofi. Ia să văd cât am. 3. Ok, mai trebuie încă una și o să revin apoi. Ok, băieți, am început să cred că chestia asta nu prea e chiar așa de rară. După cum vedeți, am mai găsit. Wow, și o grămadă. Cred că o să am multe chestii de făcut cu el. Dar mă bucur că l-am găsit, pentru că e foarte rar. Stai că mai era unul jos. Dacă pe aici să-l scap din ochi și să nu mai iau. Încă n-am găsit zanit. Și am săpat o grămadă, uitați cât am săpat pe aici. După și în partea aia n-am găsit nimic și pe aici am săpat o grămadă. Și tot n-am găsit zanit și am găsit gravitit. Deci am găsit gravitite și n-am găsit zanit. Și cât de epic fail poate să fie asta. Chiar nu mai văd deloc. Începe să devină frustrant. Știu unde mai este puțin și o să mă duc să-l iau și revin repede. Ok, lumea, m-am întors și... După cum vedeți, am făcut ceva chestii. Am mai mult zanit, am strâns mai mult. Și de ce am păstrat astea două, să vă arăt când se fac mănușile, în caz de nu știți. Astea sunt din gravitită. Deci din două blocuri de astea. Dar eu să vă arăt cum se fac, în caz de nu știți. Puneți două în părți așa, cum puneți la papuci, la pantofi. Mai puneți numai câte una în fiecare parte și aveți mănușile. Arată mai închis decât armura și pantofii, dar... Ok. Așa. Uite. Wow, mai aveam zanit. Și eu de ce nu știam? Ok. Mai avem și ambrosium aici. Mai avem multe, multe chestii de care nu știam. Și nu știu la ce se folosește chestia asta. Chiar nu știu. Să citesc Book of Lore. Pentru că este... Da, un achievement, asta n-am vrut să spun. Și trebuia să-l citesc pentru achievement-ul ăla. Wow. Wow, ce mare mână cu mănușile alea, frate. Nu știu cât omorește. Da, ciudat.
Ok, o să merg acolo și revin după ce ajung. Ok, am ajuns și e mult mai ușor să omor tipii aia. Abia am eu o jumate de inimă pe atac, vedeți? Și e pe departe mult mai ușor. Wow, sunt 3. Mamă, gândeam că sunt 8. Ciudat. E încă unul, unde ai dispărut? Unde ești? Nu încoace. Nu poți fugi de mine la infinit. Nu mai văd. Cred că trebuie să calc pe chestiile alea, chiar nu știu. Ia să văd. Era una pe aici, pe undeva. Sau nu? Ok. Să văd pe aici, poate găsesc unul. poate. Așa. Uite-mă aici. Aha, pac. Și să mai mănânc de astea. Ia, un măr cât de... Wow. Și ce e aia? Regeneration. Wow, 30. Ah, da, e din Minecraft-ul normal. Ah, de ce l-am mâncat? Hai, repede. Vino unul. Unu, am nevoie de unu. Haide, unde sunteți? De ce nu veniți când am nevoie de voi? Haideți. Of. Chiar nu mai vine niciunul. Și s-a dus efectul firar. Damn it. De ce nu mai vin? Asta încă nu pot să-l bat, așa? Nu. Ce zicea? 10 medalii. Da, 10. Wow, o să mă întorc în Lestrang, pentru că asta sigur va dura mult și deja am 20 de minute bănuiesc filmate. Ultima oară cum am uitat aveam 18 și acum cu siguranță sunt 20 sau mai mult. 20 de minute sau mai multe. Și revin după ce strâng 10 medalii de astea. Nu le spawnez pentru că nu o să pot. Nu este nici mini items. Uitați, apăs O. Nu este nici single player comments, apăs T și nu merge. Sau Y, nu mai știu ce era. Oricum nu merge, nici T, nici Y. Și mă întorc imediat după ce omor încă 6. Ok, be right back. Ok băieți, am strâns 9 medalii și am descoperit și unde se spawnează tipii ăștia. Ok, uite că am găsit. Unde este mai închis, mai întunecat așa și când călcați? Ok, asta n-a mers. Trebuia să meargă. Cel puțin a mers de fiecare toate. Uite aici, cred că asta este. Ba nu? Ok, cred că s-au terminat la etajul ăsta. Pentru că... Văd că nu mai e niciunul. Ia să ori mai sus, văd. Dacă mai e ceva pe aici. Uite aici. Uite aici, sunt două spawnere și cred că și ăla este. Vedeți? Și ăsta. Da, și ăla. Sunt 3. Ok. Nu s-au nevoie de toți, doar de unul, pentru că am nevoie doar de 10 medalii. Și o să... Să merg la tipul ăla. Sper să reușesc să-l bat, urați-mi noroc. Ok, am venit 10. De ce fugi? Am 10. Ok. Vino încoace mai întâi. Sper să nu fie greu, chiar sper să nu fie greu. Nu. Wow. Oh, chestia asta mea din viață și extrem de mult, din Hunger Bar. De ce mi se duce așa de mult?
să mănânc un măr de aur. Așa. Aaaa. Oh, am uitat să-mi iau altă sabie, firar, și nu o să mai reziste. Chestia asta nu o să mai reziste. Fuck. De ce? De ce nu mi-am luat o sabie? Trebuia să-mi fac una, firar. Uă, ce chestia aia? Cred că poate să lovească și pe el și... Wow. Mai a venit una. Ah. Ok, asta o să se ducă imediat. Deși nu cred... Nu s-o mai țină. Nu s-o mai țină până-l omor. Ah. Ok, imediat o să se termine. Încerc să-l țin la distanță până mă regenerez puțin mai mult, pentru că nu prea mai am multă viață. Ok, acum chiar că... Unde ești? Nu cred că pot să iau multă viață cu pumnul. Să încerc să-l bat pickaxe. Ok, o să mor, o să mor. Nu. Ia-ți viață. Viață. I-am luat din viață cu... uite că merge, ok. Merge și cu pickaxe-ul, ce bine. Ok, și... Nu. Dacă mă mai lovește de două ori... Sunt mort de trei ori. Ba, nu. Ok, a murit. Fa, nu vine să cred. Oh, mă întorc repede când ajung acolo. Ok, băieți, m-am întors... după un mare crash. Stupid. Ce s-a întâmplat în creșul ăsta? Să vă spun. Ușa asta s-a blocat aici. Și când am vrut să dau cu mâna în ea, mi-a făcut crash și n-am mai intrat deloc. A trebuit să reinstalez tot ăsta. Deci mi-a luat o grămadă de timp și de asta o să apară și așa târziu episodul ăsta. Pentru că acum este 9. Și episodul am început să-l fac de la 7, 20 de minute cât am stat să filmez și apoi crash-ul. Și am instalat too many items ca să-mi iau toate itemele înapoi, în afară de astea 3 și astea 2 și astea pe care le-am avut, mi-am luat doar astea și Gravity Pickaxe. Oricum nu o să mai folosesc ăla, doar pentru crash a fost și am folosit modul creativ ca să distrug ușa asta, pentru că altfel nu puteam face nimic. Și acum să revenim la boss, pentru că încă nu l-am bătut. Să încerc și chestia asta. Nu merge. Foarte ciudat. Să eu să-l bat așa. Wow, ce naiba? De ce sunt doi? Ce-i cu tipul ăsta? E glitch? Gata, nu mai mă poți lovi. Ok, nu pricep. Ok, și uite și ieși comoara. Oh, cât de... Cât de... Ce? Niște chestii... Wow, invisibility cloak. Ok, e tare. Și un shovel. Cred că e bun. Aștia vor fi mai bun decât...
aia normal, decât ăștia de gravitită, pentru că am stricat gravitita degeaba dacă e așa. Sper că nu. Ia să văd dacă dau pe normal. Uite, am mai apărut odată. Yay! O să-mi iau odată sabia. Ia să încerc să fac asta. Ar fi chiar un epic fail din partea Aether-ului. Încă o dată, wow! Și mai am un Golden Sword. Wow! Și să nu spui că... Ia să încerc cu asta. Nu. Dar ar fi fost chiar epic. Să meargă. Și nu cred că pot să iau asta, nu-i așa? Nu. Să ies de aici. Să ne distrăm puțin cu asta. Ah, am încercat să pic în apă și nu mi-a ieșit. Ok, nu mă doare. Nu mă lovește. Ce ciudată a sunat, nu mă doare. Cât de tare e asta. Ok, hai să cobor în apă. Să-mi iau asta înapoi și cu asta. Și mai avem un dungeon, bănuiesc. Golden dungeon, ăla e cel mai greu. Dar până atunci episodul de astăzi se termină chiar acum. Îmi pare rău din nou pentru că o să postez așa târziu. Și mai ales că o să trebuiască să fac și renderul. Și abia deja e 9 noaptea. Și renderul cât o să dureze, wow. Deci... nu mă mai lungesc pentru că nu vreau să stau mult la render și vă spun la revedere pe data viitoare. Chiar dacă, și dacă v-a plăcut, să îmi dați un like, să nu evitați pentru că mă ajută mult. Și subscribe. Ok, pe data viitoare.